Salut! Sunt Alexe Popescu. Predau design la Universitatea Națională de Arte din București. Am primit propunerea din partea ambasadorilor ASAP de a realiza pubele de colectare separată, care vor fi asamblate chiar de elevi. Împreună cu studenții mei am încercat să găsim o soluție de reciclare creativă a unui ambalaj foarte comun, acela de răcoritoare la 2,5 litri. Salut, sunt Mihail Sibicianu, lumea îmi spune Sibi, și am conceput acest coș de gunoi plecând de la forma hexagonală, utilizând 12 sticle. Coșul de gunoi este personalizabil prin inserarea unui print la interior și de asemenea este dotat cu mânere ergonomice de-a lungul circumferinței. Pentru realizarea acestui coș avem nevoie de 12 sticle de 2,5 litri de această formă cilindrică. Ca ustensil avem nevoie de riglă, marker, pix, cutter, foarfecă și două seturi de șoricei, unul de 10 cm și altul de 30 cm. Primul pas este eliminarea părții sferice de sus. Pentru asta vom deplasa eticheta din locul în care se află la marginea zonei cilindrice. O lipim exact la limita zonei cilindrice, iar poziția asta a etichetei va reprezenta și linia de tăiere. Mai întâi facem o incizie cu cutterul, iar apoi cu foarfeca vom tăia partea de sus. Eliminăm eticheta. Pasul 2 este aplatizarea acestei sticle pentru a obține un dreptunghi. Până la limita permisă de material, iar apoi cu un pix vom plia marginile. Vom avea nevoie de 4 găuri, 2 sus, 2 jos. Următoarea măsurătoare va fi făcută de la muchie la o distanță de 7,5 mm. Următorul marcaj se află în apropierea liniei de pliere rezultate la o distanță de 7,5 mm. Următorul pas este inserarea printului sau a hârtiei colorate în sticla de jos, iar sticla de sus va intra deasupra sticlei de jos pentru a împiedica obiecte să se blocheze între pereți. Suprapunerea va fi pe o distanță de 35 de mm. În continuare vom repeta acest pas de încă 5 ori. Urmează să atașăm 2 pereți între ei, fixându-i cu șoricei în 3 puncte, sus, mijloc și jos. Începem cu prinderea mijlocului și cu trecerea șoricelului prin perforații. Pentru acest pas vom folosi șoricei mici și nu îi vom strânge la maxim. Avem atașați cei 6 pereți și urmează să închidem hexagonul atașându-i pe primul și ultimul. În continuare ne vom ocupa de construcția bazei. Pentru ea avem nevoie de 7 capete de sticlă pe care le vom conecta 2 câte 2 folosind șoricei mari. Trecem șoricelul prin deschizăturile sticlei. Vom conecta baza de pereți
folosind un șoricel mare care trece prin gura sticlei și prin spatele șoricelului mic de la baza peretelui. Tensionăm baza, mai întâi față de pereți, folosind puncte diametral opuse. Ok. Tensionăm progresiv șoriceii pentru a... Și acum vom tensiona puțin colierele dintre centru și cele 6 guri perimetrale. Artificii. Un pas important este plierea bazelor sticlelor pentru două motive. Unul, creșterea spațiului util al coșului prin ridicarea înălțimii, iar al doilea, crearea de mânere ergonomice pe toată marginea coșului. Coșul bucătar e gata. După cum vedeți, seamănă cu boneta unui bucătar. De asemenea, poate primi orice culoare sau orice mesaj în printurile de la interiorul lui. Are o capacitate de 32 de litri și a fost testat cu succes cu o greutate de 10 kg. Și sperăm că vă va crește pofta de reciclare.